Salutare prieteni, eu sunt Edi. Pentru că mai este foarte puțin timp până vine Crăciunul și eu sunt plecat într-o mini-vacanță la bunici, m-am gândit că este momentul potrivit pentru a împodobi casa și curtea cu decorațiuni de Crăciun. Și exact, este momentul ideal pentru a filma asta. Acum aș vrea să spun ce înseamnă Crăciunul pentru mine. Crăciunul este bucuria de a primi cadouri, că doar este lumea cadourilor. Așteptarea lui Moș Crăciun este un moment de bucurie pentru mine și nu numai, și cred că și pentru voi, cei care mă urmăriți. Crăciunul prevestește ziua mea de naștere. Sunt născut în a doua zi de Crăciun, pe 26 decembrie, ceea ce înseamnă că petrecerea de Crăciun se prelungește și cadourile sunt la dublu. Și nu în ultimul rând, gătirea caselor, care din 1 decembrie încep să prindă viață și să se lumineze cu sute mii de globulețe colorate. Apar și brazii de Crăciun frumos împodobiți și colorați. Trebuie să recunoaștem că luna decembrie are o semnificație aparte și nu degeaba se spune că această lună este dominată de magia Crăciunului. Este cea mai frumoasă perioadă din an. Brazi avem, betală avem, globulețe avem, luminițe de Crăciun avem, ornamente avem, colinde avem, voie bună avem. Acum că lista este completă, putem să trecem la treabă. Vorba lui Dorian: munciți, fraților, dacă vreți să vă iasă visurile. Și pentru că tot a venit vorba, dă un share, un like și nu uita să te abonezi la canalul meu. Bine, fie, dacă insisti, mă poți urmări și pe Instagram, TikTok sau Facebook. Linkurile le găsești în descriere. Acum începe montarea brazilor de Crăciun, care, apropo, vor fi doi. Unul pentru curte și unul pentru casă. Hai să-i montăm! Acum este momentul să mă ocup de exterior, dar mai întâi trebuie să vă fac o mărturisire. Eu cunosc secretul Crăciunului și pentru ca magia să meargă mai departe, am decis ca în fiecare an să fiu ajutorul lui Moș Crăciun. Iar pentru că am rămas singur și nu mă vede nimeni, voi face o magie. Vă mulțumesc pentru vizionare, sper că v-a plăcut și deja ați apăsat butonul de like. Abonează-te și ca să vezi următoarele clipuri încărcate aici pe canal. Pa, pa!